Măsura de modernizare face parte din Programul Național pentru Dezvoltare Rurală. Ferma de familie produce pentru consumul propriu, iar surplusul este comercializat. Activitățile din cadrul fermei sunt realizate în principal de către membrii familiei. Propunerea pe care Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale o lansează va da șansa micilor ferme de familie care vor aplica în cadrul programului să crească și să producă mai mult pentru piață, asigurând astfel un venit din ce în ce mai mare membrilor familiei care trăiesc din agricultură. În cadrul sesiunii pentru care sunt alocate 50 de milioane de euro vor fi finanțate aproximativ 1000 de ferme de familie. Pentru a veni în sprijinul fermierilor interesați, se vor pune la dispoziția lor gratuit proiecte model și informații documentate tehnic pentru ferme de legume în câmp sau spații închise, de vaci, porcine sau găini.